pescuit. Ai luat din asta să le ține foarte ușor. Da, ăștia mai pe așa. Hai, la mulți ani. La mulți ani. La mulți ani, sănătate. Sper să prind eu cei mai mulți pești. Sper să iei cu 100 Să de fie carați. de ziua de azi. 100 îi doresc, nu? Da, nu e și eu așa. Numai să văd băți, uite așa, să facă pac, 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 să fug la băți. Am venit noi prima oară aici, așa s-a făcut. Da. Mi-a dat trepiedul jos, nu ții minte? Da, era un vânt de taini. Asta e bine. Hai să fim sănătos să prindem și pești. De o tigă aia acolo prinde. Eu mă gândesc dacă vedeai culoarea. Eu mi-am zis culoarea. Salutare, salutare și bine ați venit pe canalul Pescuit și Pasiune. Așa cum v-am promis, am venit la Dunăre. Am venit de data asta cu o surpriză, de fapt cu două. Am venit cu Pepe și cu Marian. Toți trei n-am mai fost de mult împreună la pescuit. Ne-am hotărât să facem o partidă pe Dunăre, știind că este o perioadă foarte dificilă, datorită viiturilor care tot vin în țară. Știm cu toții că Dunărea este destul de mare, este mult peste cotele normale pentru perioada aceasta. Apa nu este tulbure, e chiar mai limpede decât mă așteptam. Suntem undeva între porți, între porțile de fier 1 și porțile de fier 2. Vom pescui la fidere, eu am 2 fidere și Pepe are tot așa 2 fidere și Marian la fel. Sunt bucuros că e soare, e timpul super fain, 21 de grade, fără vânt. Sperăm că o să iese și peștii la plajă. Pescuim undeva foarte departe, mai vine din când în când și buriană și alge. Să sperăm că nu o să ne creeze probleme mari. Că o să avem o partidă frumoasă, urmăriți-ne în continuare pentru noua aventură la Dunăre.
Avem aici o trăsătură. Să vedem dacă și prindem. Am dat foarte departe, undeva la vreo 80 de metri, cred că sunt. Avem ceva bine ca și pluta. Este un pește. Ia uite carasul! Active Baits și-a făcut datoria. Nada rezistă. Am spart, băieții! Am spart gheața! Uite-l! Carasul! Faceți dor de el! Ăsta e primul! Sperăm că vin mai mulți. Nu sunt foarte mari, dar sunt buni așa cum sunt. Ce-o fi, decât un caras, săracu, vai! Ia uite carasul! Nebunie, nebunie, nebunie! Uitați-vă cât a scăzut apa, deci eu am avut apa aici jos, lângă trepied. Și ia uitați până unde s-a dus. Ia uitați ce e încolo. Marian s-a dus încolo să poată arunca, că e foarte mică, uite, până la gleznă e apa acolo. Deci e o întinsătură foarte mare aici. O dau cu 2 fidere aici, la îndepărtare, și mi-am mai pus unul acolo. Acolo dau, aici am la vreo 40 de metri o grămadă de vegetație și am încercat să dau în fața vegetației. Cam asta este. Eu am deja 2 pești. Pepe nu are încă niciunul, Marian încă niciunul. Să sperăm că până apune soarele mai prindem ceva. Dar apa asta, cum au scăzut foarte, foarte mult. Cu cât scade mai mult, cu atâta peștii se vor retrage mai încolo. Deci clar că lucrurile se vor complica. Am avut o mică trăsătură, de-aia uitați ce iarbă multă vine pe fir. Să vedem că parcă e ceva. Gata. Strească să mă dau în spate că mi s-a blocat firul. E un caras. Îmi pare rău de el că l-am tras așa. Mi s-a blocat iarba pe fir și n-am mai putut trage. Ia uitați. Și n-aveam cum să mai trag. Asta este. E bine totuși că am prins pe o distanță mai mică. N-am prins pe distanța lungă la un wafter galben cu portocaleu
A început să crească apa și vine peștele încoace. Ia uitați unde a fost apa și cât a crescut. Trebuie să mut și juvelnicul acum. Din păcate, astea sunt condițiile. Nu avem ce să facem. Să mut și juvelnicul, că în curând nu o să mai pot nu să mai pot ajunge la el. Și noroc! Am niște nervi. Ori venit ăștia, ori băgat plasa de aici încolo, peste tot. De acolo ori început, din față de la Pepe, ori pus, cred că 500 de metri de plasă, până aici în fața mea. Eu pescuiesc la 10 metri de ei, de plasa lor, deci vă dați seama că nu mai prind nimica. Îmi vine să urlu de fericire. Acum ori venit de aici și bagă iar încolo și sigur vin și se împreună cu asta și uite așa e pescuitul la Dunăre. Ce incredibil! Nu-ți vine să crezi, pentru că aici, vedeți, e o plajă unde chiar nu te deranjează nimeni, e curat, nu prea umblă lumea, e super fain și vine plăsarii și nu-ți dă pace. Ce chiar culmea. Dacă ziua am avut probleme cu apa scăzută, acum spre seară a început să crească foarte mult. Dacă vă amintiți, aveam o distanță destul de mare până la apă. Acum, din păcate, avem apă mare. A început să vină și buriană. Este foarte urât. Și trebuie să mut scaunul. Deja trepiedul este în apă. Mai este cam 1 metru și ajunge în zona
unde este iarba. Asta ar fi un lucru bun. Dacă ar stagna, poate vin peștii spre mal. Dacă nu, o să fie rău, nu prea trage și Pepe și Marian se pun la somn. Eu am să mai stau un pic. Pepe nu a prins nimic, Marian s-a dus într-un loc mai în depărtare, la vreo 200 de metri de noi, într-un loc unde a zis el că e mai adânc. Ne-am pregătit aici patul și să sperăm că o să avem și ceva trăsături. Dacă prind ceva, revin. Iată că a venit și dimineața, a ieșit și soarele. Din păcate, lucrurile nu stau bine. Nici Pepe n-a prins nimica. Acum s-a mutat din partea dreaptă, s-a mutat acum în stânga. Cred că, aici, îl vedeți aici. Acum să vedem dacă va prinde el ceva. Eu am stat destul de mult azi noapte. Cred că totuși influențează foarte mult și plasele, pentru că apa, aici este o zonă pe tinsătură așa și apa destul de mică și în larg. Deci dau la 90 de metri măsurați și nu cred că are apa 1,5 metru. Și pe toată lungimea este plasă. Deci o să fie chiar o provocare astăzi. Dacă nu se schimbă lucrurile, o să schimbăm locul. Marian a plecat undeva aseară mai departe, la vreo 300 de metri de noi, undeva unde e apa mai mare. Ar putea să fi prins ceva. Schimbăm locul, schimbăm norocul! Mergem la Pepică să vedem cât pește au prins și-a schimbat locul. Castane de Dunăre. Aia e bună să-ți intre în picior. Cum a fost ziua, noaptea? Foarte bună! Noaptea a fost bună, nu m-a deranjat niciun pește. De ziua mea ieri nu m-a deranjat niciun pește, nimic. Bine, oricum le dădeam drumul, că nu-s măcelar și eu la pești le dau drumul de ziua mea. De aia nici n-or veni, cred că, la mine. Acum am schimbat locul, poate schimb norocul. Să vedem. Deocamdată sunt pe lampă. Prietenul Marian ne-a părăsit, a fugit de noi, el a prins acolo, cred că e ceva mai bine. Da, asta e. Acum e bine și așa rău. Poate o intra și la mine un pește, un uchior. Și de un somn pitic m-aș bucura acum. Cam asta este liniște, liniște, foarte mare liniște. Dunărea mai liniștită ca asta n-am văzut-o de mult. A ieșit și soarele. Și cu asta vom vedea dacă cumva nu merge până după masă, ne schimbăm locul, nu? Da. O să mergem în altă parte și vom vedea. Ia uitați, nu știu dacă se vede bidonul aici, deci e foarte aproape băgată plasă. Sper să nu fi dat direct în ea. Deci chiar n-ai cum să prinzi uite bidonul. Păi dar nu, și uite și geamandurile aici. Deci n-ai cum să prinzi pește dacă ai plasele foarte aproape de tine. Asta este să mergem să stăm lângă bețe.
și nu mai vine iarbă, e curat, e super apa, mă. Dar e foarte limpede și în momentul când vede plasele nu mai vine, mă. Că e limpede apa și vede plasele, mă. Uite, se și norează încolo, poate vine și ploaia. No, trebuie să plecăm, că aici nu-i de stat. Din păcate, pești foarte puțini am prins, nici nu știu cât sunt și mai mici. O să... Aici, uitați, 4 carași, un pic mai mari ca palma. Dar n-are rost, le dau drumul, că e păcat. Numai bine, ne vedem la noua aventură. Acum am să plec. S-ar putea să mă duc în altă parte și dacă mă opresc o să filmez acolo, continuăm. Dacă nu, ne vedem la partida următoare, care va fi probabil tot de pe Dunăre. Numai bine, sănătate și nu uitați că cea mai bună nadă este informația. Să ne vedem sănătoși!